Lipsa sa de scrupule în politică i-a scos din minți până și pe otomani, care erau poreclit pe eroul acestui episod, grecul de origine Mihail Cantacuzino, Șeitan Oğlu, mai pe românește Șaitanoglu sau Șeitanoglu, adică fiul diavolului. De la bizantini la români. Celebra familie a Cantacuzinilor are în spate peste un mileniu de istorie, scrisă la cel mai înalt nivel. Trăitorii Bizanți au ajuns în secolul XIV chiar să dea unul dintre cei mai influenți împărați bizantini târzii. Căderea Constantinopolului sub otomani în 1453 a avut consecințe dezastruoase pentru membrii familiei Cantacuzino. Mulți au căzut victime sultanului Mehmed al II-lea, inclusiv marele domestic Andronic, paleologul Cantacuzino și protostratorul Cantacuzino, ambii executați la Constantinopol în 1453. Alți membri, precum Ioan, au căzut victime masacrelor de la Novo Brdo în 1477. Supraviețuitorii au reușit să se refugieze în insule precum Chios și Creta sau în Otranto, Italia. Unii au rămas în Serbia, iar o parte a apărut la Istanbul în ultimele decenii ale secolului al XV-lea, fiind menționați în documente fiscale otomane și italiene ca oameni activi și foarte întreprinzători. Ramura care va ajunge să se stabilească în țările române se trage din Mihail, fiul marelui domestic Andronic, pe care l-am pomenit mai înainte. Mihail a murit de ciumă la Istanbul în 1522. Fiul său Dimitrie, mort la muntele Athos în 1574, este tatăl lui Mihail, omul nostru, și Iane, mort în 1592. Aceștia sunt considerați a fi primii cantacuzini care au stabilit legături strânse, economice și politice, dar și matrimoniale cu țările române în a doua jumătate a secolului al XVI-lea. Există însă indicii că relațiile cantacuzinilor cu țările române ar fi început cu aproape un secol mai devreme, între 1485 și 1489, când Mihail, tatălui Dimitrie Cantacuzino, a cumpărat o casă la Istanbul și a oferit-o voivodului Moldovei, Ștefan cel Mare. Se presupune că acesta era un dar de zestre, deoarece se crede că acolo a locuit și s-a căsătorit Alexandru, fiul lui Ștefan cel Mare, trimis ostatec la Istanbul. În aceeași perioadă, voivodul muntean Vlad Călugărul a fost adoptat ca fiu spiritual de două doamne în vârstă, printre care se număra și Ecaterina sau Catarina Cantacuzino. Fețe bine știute. Mihail Șeitan Oğlu și fratele său Iane sunt considerați a fi primii cantacuzini care au stabilit legături strânse cu țările române în a doua jumătate a secolului al XVI-lea, cum vă spuneam. Deși a avut o influență masivă asupra lor, ei nu au locuit în țările române. Reședințele principale ale lui Mihail se aflau în Imperiul Otoman. Palatul său era în Tracia, la Ahialos, pe coasta Mării Negre, astăzi în Bulgaria. Desigur că mai avea și o casă somptuoasă în Istanbul, unde se trăgeau sforile Imperiului. Dar dacă nu a locuit în țările române, atunci de ce este așa de important Șeitanoglu pentru istoria românilor, mă veți întreba? Ei bine, aici trebuie să facem un excurs în activitatea lobiștilor din acele vremuri. În a doua parte a secolului al XVI-lea, tronul țărilor române ajunsese practic să se liciteze ca pe eBay la Istanbul. Însă nu era așa de simplu precum se pare. Nu-ți puteai face pur și simplu un cont de licitator și participa așa la licitație, cu toate că nu te cunoștea nimeni. Pentru a participa, trebuie să ai o reputație. Aceasta avea dublă semnificație. Pe o parte, garanta sultanului că oferta primită e serioasă și vine de la cineva care chiar vrea să plătească și e în stare să plătească, iar pe de altă parte, pentru licitator, că oferta sa se duce și va fi plasată unde trebuie, adică lângă actori politici care chiar au puterea de a-l pune pe tron. Dar pentru a ajunge acolo sus, trebuie mai întâi să deschizi uși, prea multe uși, și să ungi un întreg lanț de birocrați otomani și cunoscuți de cunoscuți ai lor. Pentru aceasta, ca și candidat la tron, ai nevoie de profesioniști care cunosc toată această încrengătură și jocuri interne ale Palatului Otoman. Cine cu cine e prieten, cine cu cine e dușman, ori concurent. În fine, cu o altă, cel puțin la fel de mare problemă sunt banii lichizi. Poți fi omul avut, ca Ioan Vodă cel Cumplit, ori ca Mihai Viteazul,
Însă majoritatea banilor ți se află în bunuri, în mărfuri sau în proprietăți. Ori pur și simplu nu poți plăti în timpul dorit de cei care vor să fie unși. Pentru aceasta ai nevoie de cineva de încredere, care să fie mereu la Istanbul și să lucreze pentru tine pe lângă Palatul Sultanului. În limbajul timpului, astfel de oameni și rețele de influență se numeau fețe bine știute. Mai multe într-un episod special cu siguranță. Rolul catacuzinilor era tocmai acesta. Ei erau puntea de legătură între creștini și autoritățile otomane. Ei au fost deopotrivă în serviciul Patriarhiei Ecumenice și al curții otomane și au devenit principalii negociatori și mai ales finanțatori în afacerile politice ale domnilor români. Contemporani, precum germanul Martin Gerlach, care l-a întâlnit de mai multe ori la Istanbul, îl considerau pe Mihail adevăratul domn al Valahiei și Moldovei. Da, Herr de Walachei und von Moldau. Îl scrie direct. Urcând scara puterii. Se crede că Mihail Cantacuzino s-a născut prin anii 1510-1512, iar după alții în 1515. Tatăl său, Dimitrie, era mare domestic al Patriarhiei, dedicat organizării și salvării Patriarhatului de la Constantinopol. Mihail, om de o inteligență excepțională, a crescut, deci, într-un mediu post-bizantin prosper, beneficiind de la bun început de tot felul de ile și relații pe lângă elitele otomane. Înainte de a se implica activ în politica țărilor române, Mihail era deja cel mai bogat om din Imperiul Otoman, cu cele peste 100 de sate ce se întindeau până la Dunăre și deținea arendășia salinelor, aurul alb al acelor vremuri. Deși era, desigur, creștin ortodox și provenea dintr-o familie profund legată de biserică, sursele nu îi atribuie niciun fel de moralitate strictă în metodele sale politice, caracterizate prin agresivitate majoră și machiavelism. În anii 1560, Mihail ajunsese să-și folosească banii și influența sa pentru a exercita puterea decizională asupra însăși Patriarhiei, reușind chiar să numească și să depună patriarhi ecumenici. Dacă ești patriarh, nu mai e de oameni de-ăștia să n-ai nevoie ca să-ți reprezinte interesele pe lângă sultanul otoman. Dar au existat soluții și mai urlătoare la cer. Spre exemplu, după arestarea sa în 1576, fiindcă n-avea niciun chef să-și folosească averea colosală, l-a strâns pe patriarh cu ușa pentru a organiza colectări de bani de la enoriaș cu care să-și plătească răscumpărarea din pușcăria sultanului. 200 am cheltuit, iar restul am adus ființei voastre. Bine, lasă-i la mine. Lasă-i la mine. Mai mult de imediat. El și-a utilizat averea imensă pentru a crea o rețea de relații puternice, mergând până la celebrul și puternicul mare vezir Mehmed Socolu Pașa, care l-a protejat și l-a ajutat până în ultima clipă. Fără de astfel de rețele, lobiștii acelor vremuri, ca și cei de astăzi, nu puteau lucra. Deși a ajuns să pună domni pe tron și funcționari otomani în funcții și chiar să se plimbe prin bazarul protejat de inițieri, Mihail nu deținea un titlu politic formal. Cheia a fost, cum spuneam, colosala sa avere și relațiile construite pe aceasta. Înainte de 1568, Mihail s-a căsătorit cu o descendentă a basarabilor, Maria. Așa se face că trage toate sforurile necesare pentru a pune pe tron pe cei doi frați ai nevestei, strănepoți ai Măriei sale, Vlad, crescuți la Constantinopol însă. În 1568 pe Alexandru al II-lea Mircea, în Muntenia, și în 1574 de Petru Șchiopul, în Moldova. Pentru atingerea acestui scop, nici măcar creșterea semnificativă a haraciului nu i-a stat în cale. Când la urmă, ce călfea el? Crește haraciul la proști că nu plătesc eu. Fiul diavolului. Bun film. Porecla Șeitan Olu, fiul dracului adică, avea tradiție în familia Cantacuzino. Un văr de secolul al XV-lea al bunicului lui Mihail era policrit Seitanis, adică ca Vlad al nostru, Drăculea. Această poreclă nu vine
de la fapte militare și nici nu are conotații exclusiv negative. Ea făcea referire la dibăcia și la inteligența machiavelică a lui Mihail Cantacuzino în relațiile cu elitele otomane, așa cum este ilustrată de Chesarie da Ponte într-o anecdotă. Înainte de a auzi această anecdotă și a afla cum a ajuns Mihail să fie numit fiul diavolului, asigurați-vă că m-ați spus bine cu butonul de abonare și ați ascultat cu atenție mesajul sponsorului care a făcut posibil acest episod. M-ați întrebat cu ce vin mă hidratez prin diferitele podcasturi. Astăzi vă pot răda secretul. Vinuri de înaltă ținută din Basarabia, că toate acolo beau vin. În capul listei mele de preferințe, domnule Davidescu. Ca o coincidență frumoasă, se întâmplă ca domnul Davidescu să ne fie și unul dintre cei mai vechi și mai fideli fani. Aruncați deci un ochi pe site-ul domniei sale și dacă doriți ca episoadele noastre să alunece mai ușor la inima dumneavoastră, încercați să vă ungeți cu același vin. Nu uitați că, înainte de toate, să închinați măriei sale Vlad și apoi și logofeților săi. Hai noroc și sănătate! Iată anecdotă. Marele vizir, prietenul său, îl cheamă cu apelativul Celebi, de față cu un imam care, când Mihail părăsește încăperea, îi reproșează că nu este convincios să numească pe un gheaur cu un titlu rezervat altfel doar prinților și liderilor sufii de cel mai înalt rang. Aflând asta, Mihail se hotărăște să-i arate imamului cine e șef. El merge acasă la imam și se interesează oficial și în taină ce consumație are palatul său. Fără să mai aștepte răspunsul imamului, a doua zi, Mihail trimite o corabie plină cu provizii suficiente în orz, unt și lemne. Văzând generozitatea și anticiparea nevoilor sale, imamul a uitat pe loc de toate principiile și l-a salutat cu formula Mihal Celebi, Hoş geldin, bine ai venit, Mihail Celebi, în repetate rânduri și chiar de față și cu vezirul. Rămas cu ochii câcepele, marele vezir nu s-a putut abține să exclame cu accent grecesc, așa cum reiese din izvor, Gea seitansin, gea seitan olun, deci ori ești drac, ori fiu de drac. Adică, în traducerea zilei noastre, bre, ești dat. Dracului, doctore. Afrontul doamnei Chiajna. Sfârșitul tragic al lui Mihail Cantacuzino a fost rezultatul direct al influenței sale politice masive. Ce l-a făcut mare și puternic l-a și răpus. Politicile sale agresive i-au atras mulți dușmani care, într-un sfârșit, au găsit cale să se răzbune. Un personaj cheie este celebra doamnă de fier, Chiajna, văduva voievodului muntean Mircea Ciobanul, probabil cea mai puternică femeie din toată istoria românească. Dacă vă abonați, să fiți siguri că nu veți rata un episod special despre ea. Punctul de plecare al dușmăniei se regăsește în anii 1560, în jurul căsătoriei fratelui lui Mihail, Iane, cu o fiică a doamnei Chiajna. Iane Cantacuzino a mers în Valahia pentru a o lua pe Marina, fiica de 15 ani a Chiajnei, dar aceasta îl prefera pe un alt fețitor, pe un chipeș și tânăr nepot al patriarhului ecumenic. Iane, cu cei 50 de ani ai săi, era doar un bătrânel pentru acele timpuri. Numai la insistențele patriarhului, pe care îl treceau toate nădușelile, Chiajna și Marina au fost încumetate să realizeze căsătoria în 1564. Pe drum spre Anchialos, Iane a continuat să-i aducă reproșuri violente. Marina a apelat la Chiajna, care nu și-a putut lăsa fiica în suferință și a trimis un comando pe urmele lui Iane și a oamenilor săi, care i-au urmărit tocmai la sudul Dunării, reușind eliberarea domniței într-o temerară acțiune de noapte în stil Valah. Mihail Cantacuzino nu a putut trece cu vederea acest afront adus familiei sale. De răzbunare nu a scăpat nici patriarhul Ioasaf. Câteva săptămâni mai târziu, Petru cel tânăr, fiul Chiajnei aflat pe tronul muntean, primește vestea că trebuie să plătească brusc cu o cincime mai mult haraci, iar 4 ani mai târziu e mazilit cu tot. Chiajna, Petru și Dobra, fiica mai mare, au fost exilați tocmai în Alep, unde fiul moare peste numai un an, la doar 23 de ani. Cele două femei ajung în cea mai grea situație economică, practic cerșetoare pe străzile marelui oraș sirian. În aceste condiții, Chiajna a decis
convertirea la islam a celor doi fii rămași, care să o ajute într-un final să obțină jackpotul cel mare, anume căsătoria Dobrei cu unul dintre fiii sultanului Selim al II-lea. Culmea, acesta a devenit în 1574 și câștigătorul tronului Murad al III-lea. Sfârșitul. Dobra și Chiajna au început să lucreze temeinic pe Mihail Cantacuzino. Am și eu un cap de muiere. O să fie vai de curul lui. Doar 2 ani mai târziu, acesta este arestat chiar după, poate, prea suntuoasa nuntă a fiului său Andronic, care atrăsese nu doar priviri admirative. La intervențiile prietenului său, marele vezir Mehmed Sokolu Pașa, Mihail a reușit să fie eliberat din arest, însă cu prețul uriașei răscumpărări de 160.000 de galbeni, practic cam triplul haraciului plătit de munteni în timpul Chiajnei. Totodată și-a pierdut și arendășia salinelor. Dar tot la intervenția prietenului său, a reușit să obțină funcția de furnizor de blănuri al Palatului Sultanal. Aceasta i-a permis să călătorească în afara Imperiului. În decembrie 1577, Mihail a călătorit la Moscova. La scurt timp, a izbucnit răscoala lui Nicoară Potcoavă în Moldova în februarie-martie 1578, susținută de cazaci și de țar. Se bănuiește că Mihail ar fi finanțat sau cel puțin încurajat această mișcare anti-otomană. Sultanul Murad al III-lea a primit denunțuri de la hanul tătar al Crimeei, iar propriul său nepot, fratele lui Petru Șchiopu, ar fi furnizat informații dăunătoare. Mihail a fost executat pe 3 martie 1578 sau 15 martie după alte surse, în chiar palatul său din Anchialos, iar bunurile sale confiscate și scoase la mezat. Iane, fratele său, intră într-un cont de umbră pentru o vreme și revine pe scenă abia în 1585, odată cu întronarea lui Mihnea Turcitul în Valahia. Aici deținea funcția de mare ban și pe lângă ea și pe cea de Capuchihai, adică de ambasador al Valahiei, dar și al Moldovei la Istanbul. După moartea sa în 1592, funcția de ban este preluată de Andronic, fiul lui Șeitanoglu, care va deveni mai târziu mâna dreaptă a lui Mihai Viteazul. Vece mică lumea. Prea puțini au ajuns să joace în aceeași ligă cu politicianul Șeitanoglu. Principiile, mai precis lipsa lor, care l-au făcut atât de eficient, i-a tras și sfârșitul în culmea puterii sale. Dacă vrei să știți cine a fost una dintre cele mai puternice victime ale sale, puteți arunca aici o privire. Iar dacă vrei să știți cine a fost și mai periculos decât Șeitanoglu în vremea patronului acestui canal la Țepeș, sigur nu veți rezista să dați click aici, însă numai după ce v-a spus bine cu butonul de abonare și cu clopoțelul de atenționare. Fără astfel de pile, oricât de ortodox ar fi, algoritmul nu ne va lua în seamă. Eu sunt Adrian Gheorghe, membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draconianu și ca devotat logofăt al său, vă transmit urarea cu care Maria sau Vlad obișnuia să-și încheie scrisorile slavone și Dumnezeu să vă veselească. Amin.